orașul a arătat așa cum ar putea el să arate și când nu e capitală culturală. Cred că ce s-a făcut în ultimii 2 ani nu puteam să sperăm că se va întâmpla așa și că vom ajunge aici. E un proiect care nu are cum să funcționeze decât prin colaborare și dialog și nu o zic așa doar ca un clișeu. Unul dintre pașii buni pe care i-am făcut ține de transparență și de felul în care sunt alocate fondurile pentru proiecte culturale. Noi am propus împuternicirea a cât de multor actori posibil, nu doar culturali, ci și educațional, social. Am avut curajul să dăm libertate pe partea de conținut artistic și la nivel strategic de coordonare prin constituirea echipei curatoriale și apoi spre proiecte. Va fi o colaborare a la lung și am întărit niște parteneriate care nu păreau niciodată posibile. Pentru ei toți a fost o ocazie nemai întâlnită până acum. Și cred că cine a vrut să facă un proiect sau a avut un vis, cred că a reușit să-și-l ducă în mare măsură cu ocazia asta. Cred că lucrurile astea s-au plantat într-un mod, așa, poate invizibil și într-un proces care durează mult și care nu o să se termine în 2023, cu siguranță. Fiecare dintre noi suntem un element cheie în dezvoltarea orașului. S-a văzut străduința fiecărui operator cultural de a face altceva, de a ieși din zona de confort și de a aduce concepte care nu au mai fost în Timișoara. Că a fost o oportunitate și pentru noi, au fost lucruri pe care le-am făcut pentru prima dată anul ăsta. E o zonă de management cultural și de organizații, de operatori culturali foarte solidă. Foarte prezenți, foarte ancorați și produc conținut artistic de calitate și proiecte foarte valoroase. Mulți dintre noi am crescut de la atâta la atâta într-un an. Cred că procesul ăsta care ne-a adus alături, ăsta e cel mai mare câștig. Și nu doar pentru oamenii de cultură sau pentru cei, 30.000, 50.000 pe care știi și cu care interacționezi, dar și pentru restul publicului care e foarte divers. A fuzionat cumva tot într-un mod neașteptat de armonios și organic. E o structură foarte descentralizată care pune reflectorul pe operatorii culturali. Ei devin, în felul acesta, cei mai importanți actori în tot ce înseamnă Capitala Europeană a Culturii. Ceea ce mi se pare absolut spectaculos, chiar dacă nu este spectaculos în sensul convențional, adică n-am avut un eveniment cu 10.000 de participanți, ci mai degrabă fiecare a construit în zona lui, colaborând cu alții. Este o schimbare de paradigmă, o schimbare de gândire, un avânt și un curaj pe care cu toții l-am prins. De fapt, anul ăsta ne-a demonstrat că funcționează și un alt model. Ce pot eu să învăț de la tine, indiferent de pe ce poziție vii tu. Și asta mi se pare interesant. Capitala Culturală a creat un precedent sub care cred că nu vom coborî ca și nivel cultural. Pentru mine, Timișoara 2023 a fost o mare, mare surpriză plăcută. Profesional a fost locul în care eu am crescut. Energia orașului este pur și simplu extrem de diferită față de ce simțeai plimbându-te prin Timișoara cu 2 ani. Ceea ce este un câștig fantastic. Adică țin minte, de exemplu, în weekendul de deschidere, plimbându-mă prin expoziții, țin minte ce oameni mă întâlneam, pe care nu i-am mai văzut niciodată. Plecăm anul ăsta, în 2023, ieșim cu un mare cadou. Fiecare. Efectiv, fiecare este cu un diamant. Cred că oamenii se conectează la ceva atunci când lucrurile sunt autentice și sincere. Da, cred că asta rămâne după ceea ce am făcut noi. De fapt, contextul ăsta ne-a făcut să ne dorim mai mult să arătăm ce putem. Acum mi se pare că Timișoara este în cel mai bun punct al ei. Managerii culturali care au căpătat încredere că pot să facă lucrurile astea, sunt convinsă că anul viitor ne vor uimi cu noi lucruri. Și legiuitorii au învățat, și finanțatorii, și operatorii culturali, și artiștii, cu toți am învățat foarte mult. The easy way și the hard way.